Marți debutează cea de-a noua ediție a festivalului concurs de satiră socială Tudor Mușatescu. Pe 5 noiembrie, începând cu ora 15:30, la restaurantul unui hotel din centrul municipiului Câmpul Lung, va avea loc o cafenea literară, în cadrul căreia 44 de epigramiști din întreaga țară se vor întrece în epigrame. Tot în cadrul acestui festival va fi și lansarea revistei Acidava. Important în aceste zile va fi data de 5 noiembrie, la ora 15:30, unde va avea loc o cafenea literară, în cadrul căreia invitații vor desfășura un duel al epigramiștilor, pe care avem lansarea revistei Acidava a clubului CUM și apoi decernarea premiilor câștigătorilor a concursului pe cele trei secțiuni, epigramă, poezie, proză, și, bineînțeles, după aceea, seara festivă. Pe tot parcursul șederii, invitații sosiți din toată țara au ocazia să viziteze obiectivele turistice din zona Mușcel.